Salutare prieteni, e duminică dimineață, cam așa arată mașina. E bocnă, totul e înghețat, sunt minus 5 grade, am pornit mașina și vom merge spre râu. Dar înainte avem de râcâit puțin. Am ajuns și pe marginea râului, dragilor. Am pregătit lanseta, am pregătit nada și o să ne apucăm de treabă, deoarece vreau să prindem un peștișor, cel puțin în partida de azi. E ora 10 fără 15 minute, o să stăm 2-3 ore să vedem dacă reușim să aducem vreun pește la poză. Folosesc o lansetă DAM X-Base Power Feeder de 3,90 m, are două vârfuri de acțiune ușoară medie și cel de-al doilea medie grea. Folosim o mulinetă Crivit de 3000 cu 4 rulmenți, un fil de 0,20 pe tambur. Montura este extrem de simplă, un coșuleț de 60 de grame prins pe agrafă. Sub agrafă avem un stopper, iar apoi o împletitură de circa 10 cm și un forfac lung legat cu 0,13 și un cârliguț numărul 16 de început pe care am pus buchet de virmuș. Am aruncat două coșulețe de nadă la circa 20 de metri distanță. Nada este cea pregătită într-un videoclip anterior din pezmet și biscuite. Am adăugat niște porumb de conservă și niște viermuș. Vom începe cu vierme pe cârlig să vedem dacă reușim să obținem ceva prezentări de pește mic. Dacă se adună pești, schimbăm și cu bob de mălai, în speranța vreunei plătici. Să vedem ce-o fi. Hai să-i dăm drumul și la prima lansare. Curentul este destul de aprig. Coșulețul de 60 este cam micuț, dar sper să ne putem descurca. Să vedem ce-o fi.
Să mai încercăm puțin. Am avut o trăsătură mai violentă. Din păcate, nu am reușit să înțep la timp. Așa că mai încărcăm o dată feederul. Și poate s-or strânge. Deocamdată tot nimic, e ora 10:40. E minus 1 grad la această oră. Suntem de o oră pe marginea râului. Nu am avut niciun țac până acum, niciun semnal de la pești. O singură dată am scos cârligul fără viermuș pe el. În rest, viermușii au fost neatinși. Am încercat acum la ultima lansare, am pus și un bob de porumb pe cârlig. O să mai fac lansări repetate la un interval de 10-15 minute. Să vedem dacă reușim să obținem vreun rezultat. Avem vizitatori. Ce vrei? Țâfomică? Nu prea ai de mâncare, știi? Hai să-ți dai tati ceva, hai. În mod normal, când vin aici, de obicei vin vara, am făcut câteva partide de pescuit în această zonă, însă mereu folosesc lansetele de crap și coșulețe de 120 de grame pentru a putea ține vadul. Azi am zis că fiind iarnă, fiind vremea asta așa cum e, încerc un pescuit mai de finețe, de aceea am optat pentru lanseta feeder și o montură mai fină, însă curentul e foarte puternic și nu pot ține vadul decât pe distanță scurtă. O să vedem dacă reușim totuși să obținem vreo prezentare și să aducem vreun pește la poză, că tare mi-e dor de un drill. Vedem ce noroc avem. Iată că avem și primul pește, în sfârșit am avut o trăsătură. Hai să vedem ce avem. Cred că e vreo roșioară. Nu pare să fie foarte mare. Sau clenuț. Clenuț. Oh! Ia uite ce clean frumos. Super frumos. Hai să-i dăm drumul. Nu știu voi, dar eu sunt tare fericit că am reușit să am măcar o prezentare și n-am dat gherlă totală. E primul pește după o lungă perioadă de timp. La buchet de viermuș a intrat. Parcă m-am mai și încălzit. Oricum e foarte frig. Extrem de frig. Dar
Asta e bine că am reușit să prindem un peștișor. Ah, cred că a scăpat. Vai! Am avut un pește tare, tare fain. Ai, soarele lui astăzi. No, bun. Bun, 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 bun. Ciudă că a scăpat. Cu siguranță a fost mai mare ca primul. Ai, ce mă nervează. Dar nu-i problemă. Încercăm din nou. Cel puțin bine că apar. Du-te, Gâscan, că acum s-a ocupat. A fost o trăsătură violentă în lansetă. L-am simțit, l-am adus câțiva metri, după care s-a dezgățat din cârlig. Posibil să fi fost oclean sau vreo plătică, nu știu. Dar sper să mai avem și alte trăsături. Cam atât s-a putut azi, dragilor. E 12 și jumătate. Am mai făcut o ultimă lansare, după care voi strânge arsenalul și o să mă îndrept către casă. Partida nu a evoluat grozav. Am reușit să aducem un singur clenuț la poză. În următoarea lansare am mai avut un pește frumos în cârlig, care s-a eliberat în drill. Iar după acel pește scăpat, vadul s-a tăiat complet. Nu am mai avut absolut nicio ciopitură. Indiferent ce am încercat, să schimb forfa cu mărimea cârligului, am mers chiar și pe cârlig numărul 18, legat cu 0,13. Cu toate acestea nu am reușit să mai obțin nicio prezentare. Așa că vom încheia acest videoclip, iar până data viitoare eu vă doresc fire întinse. Aveți tot respectul meu ca întotdeauna. Vă salut și vă îmbrățișez cu mare drag. Toate cele bune, prieteni!